Buni, azi o să găsim un din ăsta care trebuie să ne uităm la el apărat. Dacă îl găsim, hai să-l găsim. Da, Shelly. Thomas. Cred că o să fie mișto rămas la Shelly. Dacă îl găsim, dacă nu, nu, dacă da. Să vedem. Da, nu e. Nu mai îl găsim, bă. Dacă ghiciți, ăsta e, sunteți șmecher. Nu mai mă interesează. Dacă știți, eu mă dau bătut. Bătut și bătut. Trebuie să-l găsim, bă, frate. Și exact. Ghiciți. Dacă-l ghiciți. Dacă știți care e ăsta, dau bătut. Da. Dar îmi pare că e chiboasă și Shelly. Ceboașă și Shelly. Chiboasă și Shelly. Hai să vedem azi. Haide. Acum ei au câte 10 lei, în total 20 de lei. Da. Și ei fac orice. E acum vând apă. Și începe bine. Ei fac poze, vând, fac bani. Și cine strânge cel mai mulți bani, o să ia pe toți. Acum povestesc, zice, ia uite-l pe ăsta, nu știu cum îl cheamă. Ei au în total 10 lei. Nu, unul are 5 lei și încă unul 5 lei, total 10 lei. Da? Vreți să facem o sumă foarte mare de bani. Nu avem bani. Suntem să... Da, suntem poză. Ei doi cu poza. 40 de lei. Vedeți și voi, da, vedeți. Da, vedeți. Ei fac o poză, le abrațe ca o fată care face poză. Ei doi. Prima dată 40 de lei. Ăștia 10 lei. Ce să facem să amărăți? Acum vreau că să primă bebelușul pe 5 lei. Pe 5 lei? Chiar așa de pus. Bebe. O să facă bau. Până undeva. Și 5. Vreau să iei bani. 5 lei. Deci trebuie să dăm cadou. Și aici ei te fac o trupă. Ei zic, hai poză. 10 lei.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Măcar acum fac poza. Mamă, 50 de lei. Acum iau ceva să beau un pepene. Hai, bă, pepene, te lucrezi. Vreau să lucrezi, să faci asta, și pe voi. Da, ei, vreau. Sunt bogații. Doar că așa fac video din asta, știți voi. Videouri. Mamă, câte cutii. Mamă. Eu trebuie să fac cutiile astea. Mami, când pleci? Acum, mama, mă pregătesc, nu câte ceasul. 11:38. Da, a găsit mult lume și o să te spargi de fafurie. 10 ori să o plătim. Hai să vedem cum fac ăștia. Să vedem. Hai să vedem. Mamă, cred că a spart fafuria. A spart-o. O plătim, da. Da, o plătim. Plătește-te, sigur. Ce facem aici? Ufa, fata. De cu să sună pe un Stai așa un pic.